1 Cronici 16. După ce au adus chivotul lui Dumnezeu, l-au pus în mijlocul cortului pe care îl întinsese David peste el și au adus înaintea lui Dumnezeu arderi de tot și jertfe de mulțumiri. Când a ispravit David a adus arderile de tot și jertfele de mulțumiri, a binecuvântat poporul în numele Domnului. Apoi a împărțit tuturor celor din Israel, bărbați și femei, fiecăruia câte o pâine, o bucată de carne și o turtă de stafide. A dat leviților sarcina să facă slujba înaintea chivotului Domnului, să cheme, să laude și să slăvească pe Domnul Dumnezeului Israel. Aceștia erau Asaf, căpetenia, Zaharia, al doilea după el, Yehiel, Shemiramot, Yehiel, Matitia, Elia, Benaia, Obededom și Yehiel. Ei aveau instrumente de muzică, alaute și arfe și Asaf suna din timbale. Preoții Benaia și Yahaziel sunau mereu din trâmbiță înaintea chivotului legământului lui Dumnezeu. În ziua aceea, David a însărcinat pentru întâiași dată pe Asaf și frații săi să vestească laudele Domnului. Lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, faceți cunoscut printre popoare faptele Lui înalte. Cântați, cântați în cinstea Lui, vorbiți despre toate minunile Lui. Făliți-vă cu numele Lui cel Sfânt, să se bucure inima celor ce caută pe Domnul. Căutați pe Domnul și sprijinul Lui, căutați necurmat fața Lui. Aduceți-vă aminte de minunile pe care le-a făcut, de minunile Lui și de judecățile rostite de gura Lui. Voi, sămânța lui Israel, robul său, copiii lui Iacov, aleșii Lui. Domnul este Dumnezeul nostru, judecățile Lui se împlinesc pe tot pământul. Aduceți-vă aminte totdeauna de legământul său, de făgăduințele lui făcute pentru 1000 de neamuri de oameni, de legământul pe care l-a făcut cu Avraam și de jurământul pe care l-a făcut cu Isaac. El l-a făcut o lege pentru Iacov, un legământ veșnic pentru Israel, zicând, îți voi da țara Canaanului ca moștenire care v-a căzut la împărțeală. Ei erau puțin la număr atunci, foarte puțin la număr și străini în țara aceea. Și mergeau de la un neam la altul și de la o împărăție la un alt popor. Dar el n-a îngăduit nimănui să-i asuprească și a pedepsit împărații din pricina lor, zicând, nu vă atingeți de unșii mei și să nu faceți niciun rău prorocilor mei. Cântați Domnului, toți locuitorii pământului, vestiți din zi în zi mântuirea Lui. Povestiți printre neamuri slava Lui, printre toate popoarele minunile Lui. Căci Domnul este mare și foarte vrednic de laudă, El este de temut mai pe sus de toți dumnezeii. Căci toți dumnezeii popoarelor sunt idoli, dar Domnul a făcut cerurile. Măreția și strălucirea sunt înaintea feței Lui, tăria și bucuria sunt în locașul Lui. Familii de popoare, dați Domnului, dați Domnului slavă și cinste. Dați Domnului slavă pentru numele Lui, aduceți daruri și veniți înaintea Lui, închinați-vă înaintea Domnului cu podoabe sfinte. Tremurați înaintea Lui toți locuitorii pământului, căci lumea este întărită și nu se clatină. Să se bucure cerurile și să se veselească pământul, să se spună între neamuri că Domnul împărățește. Să urle marea cu tot ce este în ea, câmpia să se veselească împreună cu tot ce este pe ea. Să chiuie copacii din pădure înaintea Domnului, căci El vine să judece pământul. Lăudați pe Domnul, căci este bun, căci îndurarea Lui ține în veac. Ziceți, mântuiește-ne, Dumnezeul mântuirii, strânge-ne și scoate-ne din mijlocul neamurilor ca să lăudăm numele Tău cel Sfânt și să ne punem slava în a Te lăuda. Binecuvântat să fie Domnul Dumnezeului Israel din veșnicie în veșnicie și tot poporul a zis Amin și lăuda pe Domnul.
David a lăsat acolo, înaintea chivotului legământului Domnului, pe Asaf și pe frații lui ca să slujească necurmat înaintea chivotului, împlinindu-și datoria zi de zi. A lăsat pe Obede-dom și pe Hosa cu frații lor în număr de 68, pe Obede-dom fiul lui Ietudun și pe Hosa ca ușier. A pus pe preotul Țadoc și pe preoți, frații săi, înaintea locașului Domnului pe înălțimea din Gabaon, ca să aducă necurma Domnului arder de tot dimineața și seara pe altarul arderilor de tot și să împlinească tot ce este scris în legea Domnului poruncită lui Israel de Domnul. Cu ei erau Heman și Iedutun și ceilalți care fusese rale și numiți pe nume ca să laude pe Domnul, căci îndurarea lui ține în veac. Cu ei erau Heman și Iedutun, care aveau trâmbițe și țimbale pentru cei ce sunau din ele și instrumente pentru cântări în cinsta lui Dumnezeu. Fiul lui Iedutun erau ușierii. Tot poporul s-a dus fiecare la casa lui și David s-a întors să-și binecuvânteze casa.